Oh. E che sei rimasto colpito da un fulmine. Ai simțit vreodată fulgerul acela care îți schimbă viața într-o secundă? În Savoca, fulgerul chiar există și partea cea mai nebună e că locul și după 50 de ani arată exact ca în film. The Godfather, Il Padrino. În următoarele minute, haideți să descoperim împreună acest sat de pe coasta Siciliei. Rămâi până la final pentru că îți arăt trucul prin care Coppola a făcut ca satul acesta să pară Corleone, în inima Siciliei, deși el se află pe coastă. Și mare la 2 pași, iar în film pare că nu o vezi deloc. Savoca e un sat medieval cocoțat pe un deal în estul Siciliei. E genul de loc în care pașii sună altfel pe piatră, iar liniștea are un ecou. Și totuși, pentru milioane de oameni, Savoca nu este doar un sat, ci un portal, un loc în care, dacă strângi puțin din ochi, te aștepți să apară Michael Corleone la un colț cu bodyguards după el. Și apropo, satul Corleone există pe bune, doar că atunci când Coppola căuta un decor care să pară Sicilia de altă dată, Corleone i s-a părut prea modern pentru lupul din epocă. Așa că filmarea s-a mutat în satele care încă păstrau aerul acela, Savoca și foarte aproape, Forza d'Agro. Dacă n-ați văzut clipul de acolo, vă invit să-l vedeți imediat după acesta. Savoca nu pare un decor răfăcut, pare că decorul a fost construit în jurul ei. Alei înguste, scări care te forțează să încetinești, colțuri din care nu vezi ce urmează, ceea ce creează perfect tensiunea pentru seria Nașul, The Godfather, Il Padrino. Și încă ceva, deși Savoca are priveliști superbe spre coastă, echipa de filmare a avut grijă să nu lase marea să strice iluzia că parcă ar fi un oraș din interiorul Siciliei, așa cum e Corleone în realitate. Ok, aici e inima clipului, Bar Vitelli. În film aici este scena în care Michael vine să ceară mâna Apoloniei și e una dintre cele mai tari scene calme din întreg filmul. Nu se trage, nu explodează nimic, dar tensiunea e în fiecare gest. Principale! Fatto vino! Vino, porta una bottiglietta e una poca bicchiere. Te lo damo. I'm an American, hiding in Sicily. Un americano che si è nascosto in Sicilia. My name is Michael Corleone. E si chiama Michele Corleone. There are people who pay a lot of money for that information. Ci sarebbe parecchia gente che pagherebbe per queste picciole per informazioni così. But then your daughter would lose a father Allora vostra figlia perderebbe un padre. instead of gaining a husband. Invece di guadagnare uno sposo. Ah, minchia, ma sei innamorato davvero? I want to meet your daughter. Vuole conoscere vostra figlia. With your permission Con il suo permesso. and under the supervision of your family. E con il consenso di tutta la famiglia. With all respect. Con tutto il rispetto, naturalmente. Venite domenica, mattina. Mi chiamo Vitelli. Abito in campagna, vicino a Ciumi. Grazie. E come si chiama vostra figlia? Apollonia. Bene. Barul Vitelli există și astăzi, în centrul satului, într-o clădire veche. Și încă arată uimitor de apropiat de cum era atunci, acum mai bine de 50 de ani. Interiorul este plin de fotografii care rememorează scene din film. Este ca un mini-muzeu.
Sunt fotografii, suveniruri, urme ale filmului, dar ce te prinde cel mai tare e atmosfera. E un amestec de nostalgie, mister și respect. În bar Vitelli nu vii doar ca să bei ceva și între noi fie vorba, prețurile sunt destul de prohibitive. Vii să simți cum filmul se lipește de realitate pentru câteva minute, până când îți dai seama că Sicilia nu joacă doar un rol. Ea chiar este. Sicilia. Din bar Vitelli, practic, intri direct pe traseul din film, drumul care duce spre biserică. Drumul acesta nu se simte ca un traseu turistic, ci mai degrabă ca o urcare lentă într-o poveste. Pleci de jos dintre casele strânse una în alta și începi să simți ritmul Siciliei, cu trepte tocite, piatra lustruită, sub tălpi și la câte o fereastră deschisă, o privire fugară sau un miros de cafea și de busuioc. Pe măsură ce urci, Savoca devine tot mai tăcută și e imposibil să nu te gândești la scena din filmul Nașul, la Michael Corleone mergând hotărât la Apolonia, cu emoția aceea amestecată de tradiție și destin. Drumul acesta are ceva ceremonial fără să încerce. E o plimbare scurtă, dar plină de detalii care te fac să mergi și să observi. Și apoi, aproape pe neașteptate, biserica apare, simplă și sobră, ca un punct de final al acestei urcări. Nu e grandioasă, dar este autentică. N-am putut o vizita pentru că e în curs de renovare după ce acoperișul ei s-a prăbușit. Padre, e di Figlio e di Spirito Santo. Amen. Nașul n-a mai avut bani să dea la biserică să-și reconstruiască acoperișul, din păcate, și e închisă. Biserica din Savoca, unde apare scena nunții, nu este doar decor de film. Este un monument istoric vechi de câteva secole. A fost ridicată în secolul al XIII-lea, potrivit surselor istorice, și aici slujau capelani greci, iar decorul era cândva împodobit cu fresce medievale. De-a lungul timpului a trecut prin multe transformări majore, ultima după un cutremur de la începutul secolului 20. În ultimii ani, biserica a fost închisă perioade îndelungate din motive de siguranță, pentru că sunt infiltrații și degradări, iar autoritățile au demarat lucrări de restaurare pentru a o readuce în circuit. Noi n-am avut privilegiul de a o vizita. Poate nici voi, dacă veți ajunge în următoarele luni. Mai târziu? Cine știe? Aici nu te plimbi. Aici urci, cobori, te oprești, asculți. Străduțele sunt înguste, pietruite și de multe ori ai senzația că la fiecare colț se ascunde o poveste sau măcar o umbră bună pentru un cadru cinematografic. Și ce face așa special acest loc este priveliștea, pentru că Savoca nu este doar un sat, este ca un balcon și de aici, dacă prinzi un unghi bun, îți dai seama că nu ești singur pe dealurile acestea. Și vezi Forța d'Agro și multe alte localități din preajmă și marea. La câțiva kilometri distanță, pe un deal învecinat, se află Forța d'Agro. Savoca e satul care a devenit Corleone în mintea lumii printr-un film.
Forța d'Agro e satul care completează povestea ca o piesă de puzzle în același scenariu de film sicilian. Sunt două locuri apropiate, două personalități diferite, dar aceeași lumină, aceeași piatră și aceeași senzație că timpul se mișcă mai încet în această parte de lume. Plimbarea noastră prin Savoca se apropie de sfârșit. Savoca e satul care n-a încetat niciodată să fie film, dar a ajuns să fie legendă. Și dacă ți-a plăcut acest clip, spune-ne în comentarii ce scenă din film ți s-a părut mai interesantă, la Barul Vitelii, la biserică sau traseul prin Forța d'Agro. Dă-ne un like, abonează-te pentru episodul următor și trimite clipul cuiva care ar recunoaște Sicilia dintr-un singur cadru sau scene din filmul Nașu. Ne vedem data viitoare. Mersi! Și asta